Salut și bine ați venit pe canalul Phone Guide. Eu sunt Dan și în acest clip vreau să vă vorbesc despre o setare care vă poate ajuta să economisiți bani atunci când sunteți plecați în concediu, mai ales în afara țării. Setarea este pe iPhone. În ultimele clipuri am vorbit despre aplicația Poze de pe iPhone. Și ce vreau să vă spun, în momentul în care sunteți plecați în concediu, de obicei faceți mai multe poze și atunci, dacă mergeți la configurări și mergeți la aplicații, aici căutați aplicația Poze, aici este. Dacă aveți sincronizat telefonul cu iCloud-ul, adică această opțiune este bifată Poze iCloud, automat când sunteți plecați în concediu, ele se vor încărca pe iCloud. Această încărcare se face folosind internetul, adică datele mobile sau Wi-Fi. Și atunci, dacă mergem mai în jos, aici avem opțiunea de date celulare și aveți bifate aceste două opțiuni, actualizări nelimitate și date celulare, încărcarea pozelor pe iCloud se va face folosind datele celulare, adică ceea ce plătiți la abonament. Pachetul de date celulare, de obicei în afara țării, chiar și în spațiul Uniunii Europene, este destul de redus. Odată ce este epuizat, se taxează suplimentar și se plătește destul de mult. De aceea sfatul meu este să dezactivați aceste două opțiuni, deci actualizări nelimitate și chiar și cea de date celulare. Le puteți reactiva în momentul în care vă întoarceți în țară, dar atâta timp cât sunteți plecați, pozele de pe iCloud se vor sincroniza doar în momentul în care vă conectați la o rețea Wi-Fi, care să presupunem că este gratis și nu plătiți nimic pentru ea. Bun, acesta a fost clipul meu pentru ziua de astăzi. Sper să vă fie de folos. Dacă aveți întrebări, vă voi răspunde și ne vedem la clipul următor. Să aveți o zi faină!